nu mai pot de râs. Felicitări! Băi, nu mă cac pe mine de râs. Era o poveste. Un gagiu vrea să-i facă pe plac iubitei cu orice preț. Dar gagica a rămas fără job. Gagica îi impunea abstinență sexuală. Cine mă întrebă, ce abstinență? Adică absență. Tu la ce n-avea pizdă? Ba da, la pizdă. Păi și ce? Avea chiloți peste pizdă. Și el ar putea să-i dea chiloți jos. Nu, că era dop. Și nu putea să întrebe, băi, fată, un viol mic. Nu că aia nu știa de glumă, era foarte serios. I-a impus abstinență sexuală. Păi ce mai vrea? Obor mașină. De ce? Să-și ia o mașină din Turc să-i dea kilometraj înapoi. Și după aia o să o vândă la suprapreț. Aaa, era business-ul, mă. Și dacă îi impunea abstinență sexuală, putea ăla să-i cumpere boi o mașină, da? Că i s-a umflat coaiele de spermă. Ce ducea la banca de spermă, umpleai prubetele la ăia, păi îi dădea niște cașcavali și cumpăra la fată boi o mașină. Și după aia ce face? Încă un an de abstinență sexuală. De ce? Să ia și mașină. Ca să folosească boi o mașină la kilometraj. Face, aolea. Și unde se ducea să... Să dea de mână. Se ducea în Italia. Acolo sunt bănge de spermă. Păi și dacă îl poza, era băiat frumos. Era băiat. Era tânăr, da, și neliniștit. Și ce se întâmpla? Rămânea cu ticul ăsta. Iar, dar era bine, că știa să numere bani mulți. Cechii de la ca la bănci. Da, da, și i-a impus, deci îți dai seama, în loc el să-i impună ei, să-i opună, i-a impus abstinență sexuală. Păi atunci de ce mai avea nevoie de gagică? Că și cu gagică și fără gagică, tot abstinență sexuală se numește. Și tot labă tristă că există. A? Dar avea gagică, bă. A, da, da. Când se ducea la supermarket, pare, gagica mergea în față cu țâțele, lua vântul în piept și el stătea ca mașina lui Schumacher în spatele ei ca să nu-l bată clivățul în față. Da, da. Și care era avantajul de la viața lui? Nu știu. Și că îi făcea toate plăcerile, în afară de una. Care? Sex. Păi și tipa asta, cum putea să stea abstinentă? Se ruga la maica preoțistă. De ce? E de-astea, da? Păturea capul. Păi nu putea să ia nurofen, antinevralgic. Da. Că e toxic. Bea ce iub de tei. Ca să doarmă liniștit. Ca un bebeluș. Era de-astea, da. Și mânca miere de miel. De miel, de albine. De albine, mă. Și impunea. Și ăsta ce mânca? Răbdări prăjite. Făcea lava.